popa, ăștia znănați, noi mie, pui ei bavarezul, tu filmat. Bavarezul? Stai. Lasă. Păi, mireasa-i pe Bă, dar ne-am organizat, ei. Țigani, ne-am organizat. Dar dați-vă unul stânga, unul dreapta, n-aș. Da, dă-te tu acolo, mă. Se filmează în așa, ești bavarez, ce dracu ești? Da, n-am cum. Bă, tu vine încoace cu popa, în spatele nostru, că ești mai înalt. Stai mă, că eu să fac țigara în mână, e pop. Bă, da, asta e de... Lasă că e mireasă, pas fac ce vrei. Dar dați-mi voi, bisoare, că mă... Dar dă-te tu. Fă mireasa. Ești mireasă Ziua bună! Asta e Nicola mea, că nu-i bătrâni. Vă înțeles de bună! Fiul lui Hristos, ei, femeia lui Fiul lui Dumnezeu. Ei, femeia lui Hristos aici! Nu! Îi bate, e moartă. Ești Virgil? Ești Virgil? Da, Ca să mă suși de pus, te gândiți. Lasă-le, lasă că e mireasă. Eu v-am înțeles să sunteți nebuni. Ia mireasa, frăță! Pula, să nu mai ies de până atunci. Nici n-ai zis da. Fiul lui Hristos, Bă, biserică. lasă, trece peste astea, poți să săru mireasă. Băi, dar Nu filmează ceva sau? Fribuze nu. e prea Bă, dă-i să facă o poză, băi. Trupul lui Hristos. Amin! Stai să discutăm. da, acelea că... Tașule, cam hai! Stai să dăm noroc aici cu mireasa. Hai să dăm noroc cu mireasa. Trăiască mireasă bine! Să fiți casă de piatră, mult Casă sănătate. de sănătate. Copii de lemn. Cirpiș, hai din bordă aici în stole. Ia-ți bordă. Te dezbrăcam. Ia-ți bordă. Ia-ți bordă. Doamne sfârșită, Doamne! Hai, dar ascultați-o de acum. Hai, hip-hop aici. Băi, părintele, Nu, ăsta e dască. Eu sunt miri. Eu că îți bat mireasa, nu? Lasă că e... Hai, părinte. Băi, ziua bună! Faci mireasă. Ce noapte spune eu ți-i țara asta? Cât îi fute ură! Ia, toată lumea creată la noi să jocul lui Hristos, amin? Amin. Hristos a înviat. Hai, să luăm și noi... Casă de piatră, mult Hai, sănătate. nu știu ce. Să se putemii, să se putemii. Să se putemii. Nu, că n-aș și vreau să o probez. Acum, nebună mea. Gata, până aici. Trăim în cetate, unde totul este destrămat. Promisiunile. Hai, umblă cu da. Vorba mult sărăcia omului. Ați trupit în sângele lui Iisus. Lasă asta, dar unde? Da? Cine prinde, da? Dar voi nu-i spune acolo de casă. Sitularul. Nașul, din partea nașilor mari, se dă un cântar Philips pentru mireasă, ca să fie mai ușoară și mai bună. Ia, cântărească mireasa. Filmează nebunii din popa vorbește. Dar șpitiritii... Băi, și tu ești pe cameră. Dar e Philips ei. Băi, dacă mă pot cu eu aveam. Bă, dă-te să facă o poză, băi. Da, Așa, haideți să ne facă o poză de familie. Facem câte o poză de familie. Stai să facem o poză. Hai, veniți să facem toți o poză. Hai, Ione,